Salutare toată lumea, eu sunt Bogdan și bine v-am găsit la seria noastră, la un nou video, la seria noastră de Minecraft, Pocket Edition, Survival. Am luat niște chestii, stați un pic să vă arăt, pentru a face o casă, lemnul ăsta și cobblestone-ul. Și casa o să fie aici afară, stați un pic să dormim. Eu nu o să vorbesc în acest video, doar în asta, și o să pun muzică doar în asta, să îi dăm bătaie. Am dat-o mai încet pentru că cățelul meu nu-i place și a venit la mine. S-a băgat în perne, în pătură pe aici și nu-i place, e prea tare. Prea tare și nu-i place, în păcate. Sărăcuțul câine. L-am stricat. Și da, vreau să fac aici sus o casă. Dacă nu v-am spus, dar v-am spus de fapt. Și nu dacă merge lemnul, dar nu ajunge. O să am muzica așa pe fundal un pic. Tot așa. Șapte și 8. Să numărăm.
Ok, bine. Hai, nu știu dacă mai ajunge. Trei, 4, 5, 5, 6. O să revin când termin de tăia lemne. Deci am mai fost să iau, stați să dau muzica mai încet un pic. Am fost să iau lemn. Am făcut aceste picioare. Cred că sunt drepte. Da. Acum să vin cu lemn alb. Să vreau să fie casa. Mergem să luăm lemnul alb. Hai, de viața mea ce văd aici la laptop. Drifturi, facem niște drifturi cu un Ford. Băi, pai. Criminal. E bună cap. Și luăm tot lemnul ăsta să-l facem. Să-l facem. Așa. Dăm la lemnul să facem blană. Îl dăm tot. Mai lăsăm un pic. Lăsăm 40 nefăcut. Luăm și piatra, că avem nevoie și de piatră. Și după mai încolo, pe la 8-9, o să pun și creativ, pe creativ. Și o să mă gândesc, nu știu ce trebuie să fac. Ce să construiesc, adică am dubii, nu știu, adică na. Hai că a mers, să ne suim. Luăm lemn, punem aici. Deci nu trebuie să mai găsim pe aici, că dacă găsim. Și vloguri nu vreau să mai fac, o să fac mai mult Minecraft pentru că îmi place. Îmi place mult Minecraft-ul. Să fac mai mult Minecraft. Ăla o să le iau de acolo. Nu știu dacă nu o să ne ajungă lemn, nu știu dacă cred că o să ne ajungă. O să mai fac. Că m-am acolo 44 neprelucrat. S-a făcut noapte, că cam aici. Scuzați-mă că fac asta, dar cauză nobilă. Deci termin asta cât mai repede. Și trebuie. Presimt că o să intre cineva peste mine în cameră. Presimt. Cum să punem? O dată.
What? Tema la engleză. Și fac pare că mai sună o dată. Mai bine o dezactivez. Ce mai m-am făcut? Mamă, ce mașină e aici. What? Trebuie să fiu sus cu aia. Băi, îmi bag căcat în moto. Startat. Fac pare că video ăsta nu merge așa de bine, dar mă piși pe ei. De video. Ăla, pe creativ. Fac pare că mi iese bine. Hai că ne ajunge lemnul. Bine că ne ajunge. Asta ca să iau piatra și tot lemnul. La școală. Adică în curtea școlii am fost și am tăiat toți copații, glumesc. În pauze la școală, cum n-aveam ce face, m-am băgat pe Minecraft și am luat toate astea pentru că am nevoie. Păi știam, la școală mi-a venit ideea asta să construiesc casa asta. Episodul viitor de survival o să fie cu, va fi că o să merg la minerit să caut resurse. Tata mata. Și casa, tot așa, tot culoarea asta vreau să o fac. Piatra, vedeți voi la ce o să-mi trebuiască. Vedeți voi în câteva momente. Cred că o să-mi ia două episoade la asta. Termin. Deci, 1, 2, 3, 4, 10. O să revin mai încolo când termină scara. Aici va fi scara, așa niște scăricele frumoase. Uitați, asta este scara. Continuăm sus și aici încheiem episodul, am început și plan. Eu am fost Bogdan și noi ne vedem data viitoare în episodul celălalt când o să terminăm casa. Dar o să mai fac eu baza la casă, nu și pereții, decât baza. Și noi ne vedem data viitoare. Pa!